Astăzi a dat prima ninsoare. Nu știu dacă v-am spus eu vreodată, dar sunt foarte, foarte puține lucruri pe care eu le displac mai mult decât displac iarna. E frig. Dacă speli mașina se murdărește, dacă stai în frig să filmezi 4-5 ore, îți vine să te duci la toaletă de 1000 de ori, pentru că e frig. Da? Se întunecă repede, ceea ce înseamnă că filmările o să aibă loc și pe întuneric. Mă rog, mă plâng și eu că n-am ce face. Noul Renault Austral în sfârșit a ajuns la mine, hai să-l testăm. Ce este interesant este că vreo 5 zile înainte de Austral am testat Meganul electric și mașinile seamănă și diferă și o să pot să vă arăt unde seamănă și unde diferă, pentru că atât Megan electric cât și Renault Austral sunt parte din noua gamă Renault, din viitorul Renault. Se desprind de restul modelelor și intră în mileniul 3 de-a binele. Asta e un lucru bun. Însă mai am 2-3 anunțuri de făcut. N-am mai spus de mult de grupul de Telegram. În descriere aveți un grup de Telegram cu abonații unde puteți să intrați și să discutați cu mine și cu alți abonați. Da? Tot așa în descriere aveți mai multe linkuri. Și urmează să am un podcast la promotor. Nu știu cum se va numi podcastul, dar primul invitat va fi Zed Sly. Hai, nu mai lungim, pe bine de frig, filmarea asta o să se termine pe întuneric, așa e iarna, mașini cu Luci Popa în gheață. Dar înainte de toate, ai o mașină mai nouă de 2010 și ești din București? Ce poți face cu ea? Simplu, ride sharing. Mașini cu Luci Popa are o flotă parteneră și poți face Bolt, Uber, Splash sau chiar Black Cab. Care sunt avantajele dacă te înscrii la această flotă? Copii conforme și ecusoane gratis, atestatul gratis, comisiuni din net, nu din brut. Colantul se comisionează conform comisionului standard și promoții în flotă. Și dacă vrei să faci asta, sună-l pe Bogdanel, da? 0784 840 696 sau te înscrii pe www.flotabol.ro. Oricum o să las eu în descriere și în primul comentariu linkurile. Suni acolo, lași numărul de telefon și te sună o secretară mișto. Și să le spui că veniți de la mașini cu Luci Popa. Ei, se pune și ploaia, ce noroc pe mine! Renault Austral, ce este? Este un SUV compact care înlocuiește Kadjarul. Este construit în Spania și este construit pe aceeași platformă, pe CMF-CD și e drept de generație mai nouă. Sincer, mașina asta concurează cu Nissanul Qashqai, care este făcut pe aceeași platformă, au același ampatament, aceleași motorizări, ba chiar aceeași cutie de viteze Xtronic CVT, pentru că Renault nu mai folosește, cel puțin pe Austral, 7 DCT-ul ăla de la Getrag. Interesant. Deci avem și cutia de la Nissan, mai multe detalii când ajungem la partea aceea. Mașina folosește designul Sensual Tech, adică tehnologie senzuală, și mi-a spus să dau și un tur în jurul mașinii și va exista și o versiune alungită, așa cum X7 e o versiune alungită a lui X5, dar nu este mai lată, așa și viitorul Espace va fi un Austral ceva mai lung. Și da, când te apropii de mașină, uite cum face. Dar mai multe despre asta ceva mai târziu, când ajungem la faruri. Și ce mai trebuie spus despre Austral este faptul că vine de la cuvântul latinesc Australis, care înseamnă sudic. Iar aici m-am blocat, pentru că nu înțeleg de ce ar numi o mașină așa. Dar marca a fost înregistrată în 2005, deci Renault Austral trebuia să fie un model prin 2005. Probabil Coleos ceva. Hai să începem cu începutul. Când te apropii de mașină, farurile fac un dans. Farurile LED Pure Vision, despre care vom vorbi imediat. Bam! Și dacă te duci la mâner, evident mașina se descuie. Dacă te duci în spate, mașina se încuie. Exact ca la orice Renault, pentru că avem cheia asta cu cheia tip săpun cu noua siglă Renault. Da, seamănă cu cheia de Dacia, dar dacă ai cheia în buzunar și ai funcția asta, e simplu să intri și să ieși din mașină. Și acestea sunt farurile, deci faruri LED Pure Vision, faruri full LED cu cornering static, semnalizări fixe pe față, fază lungă și ceață în LED și lumini de zi tot LED. Și cam așa arată mașina. Tot la capitolul lumini și, ia uite, semnalizările din oglindă, tot cu LED. Austral, asemenea lui Megane electric, are, ia uite, aceste stopuri LED 3D și semnalizările cu LED, marșarier cu LED, totul LED, inclusiv ceața pe spate cu LED. Și ca să terminăm cu
luminile ce n-am văzut la Austral, luminile de curtoazie, probabil că sunt pe Iconic, cum sunt la Megane. Aici, la versiunea asta Techno, Esprit Alpin, și o să vorbim și de Esprit Alpin imediat, nu avem așa ceva. Bun, hai să continuăm cu partea estetică a mașinii. Capota încă este decupată ca să intre emblema Renault, care e mult mai mare, și dacă vă întrebați unde e emblema de Renault, e bine, ea este undeva acolo, doar că fiind echipare Esprit Alpin, nu avem emblema Renault la vedere. Da? Că na, vrea să fie Alpin, nu neapărat Renault. Tot ce este gri din ăsta, satinat, negru, barele negre de pe plafon, oglinzile negre, tot ce este piano black, ice black și așa mai departe, fac parte din echiparea Esprit Alpin. Nu va mai exista, sau hai să o luăm altfel, hai să o luăm cronologic. Înainte aveam GT Line, la revedere, a murit. RS Line, la revedere, a murit. Acum există Esprit Alpin. Esprit Alpin este noul RS Line, iar noile modele sportive de la Renault, Renault Sport a murit, acum există doar Alpin. Deci probabil dacă avem un Megane RS, se va numi Megane Alpin sau ceva de gen. Hai să continuăm. Asemenea lui Megane avem elementele astea în formă de săgeată, avem prize de aer adevărate, da? Asta în față, capota este decupată, zici că a luat cineva un cuțit și a tăiat în margarină, da, arată bine. Lateralul e simplu așa, seamănă un pic cu cagiarul din lateral, ornamente de plastic lucios, emblema Esprit Alpin. Despre jante o să vorbim imediat. Hai să vorbim acum, hai să vorbim, dacă toți suntem, hai să vorbim acum. Deci, 17, 19 și 20 de inci, nu poți avea 18 pe Austral. Pe Esprit Alpin avem jantele astea gri închis cu negru cu alpin pe ele și în funcție de motorizare avem așa discuri de 296 de mm pe față și 292 de mm pe spate. Doar la versiunile hibride, full hybrid, de 200 de cai putere, avem 320 mm pe față, 292 pe spate. În rest, toate versiunile care sunt mild hybrid, adică toate celelalte, au discurile acestea. McPherson în față, bară de torsiune pe spate, asta dacă alegi versiune fără fork control. Dacă alegi versiune cu fork control, atunci vei avea multilink, suspensie independentă pe puntea spate. Da? Hai să ne continuăm turul. Da? Asta este și emblema Esprit Alpin. Să se vadă că a fost inspirat de la brandul Alpin sau de la echipa de Formula 1 Alpin, cum vreți. Vopseaua asta roșie cu plafon negru costă 1400 de euro. Pe Esprit Alpin mai există un gri satinat foarte mișto care costă 1600 de euro. Avem un eleron, antenă, ștergător, din nou plastic din ăsta lucios, plastic normal și cam așa arată. Șțeava este pe partea dreaptă. Acum, repede să vă mai arăt. Da, avem un rezervor de 55 de litri de benzină care e destul de măricel. E5E10, 10% etanol, benzină 95-98 și aici spune nu băga mâna, nu băga degetul, vezi, nu băga degetul aici, na, nu faci asta. Așa, și acesta este cel mai lung bușon pe care l-am văzut vreodată. Aici nu va fi AdBlue pentru că mașina asta nu va exista niciodată cu motorizare diesel. Sau poate greșesc eu și va fi. Sau va fi ceva plug-in hybrid, dar niciodată la plug-in hybrid nu o să vezi bușonul de benzină cu curent în același loc. Deci nu știu de ce este așa de lung. Poate va fi ceva, o versiune electrică, full electrică de Austral pe viitor, posibil. Cert este că bușonul ăsta lunguieț așa, fiți atenți, se deschide exact ca un bușon de mașină electrică. Adică se deschide de tot. Frumos. Ceva cu 6 cilindri. Deci se deschide exact ca un bușon de electric. Un bușon de benzină îl deschizi, se deschide puțin, după aia îl desfaci. Un bușon de electric se deschide direct așa. Deci probabil că va fi ceva versiune electrificată a lui Austral sau chiar Espas, că viitorul Espas va fi un Austral mai lung. Bun, mașina are o gardă la sol de 18 cm, da, în punctul său minim. Însă, garda la sol aici în față la borduri, ca să poți să te urci pe borduri, este de 25-26 de centimetri. Nu e nici mult, nu e nici puțin față de alte SUV-uri, e ok. Ok, hai să lămurim un lucru aici în spate. Dacă n-ai emblemă de fork control pe spate, nu este fork control. Apropo, mașina nu e încă tracțiune integrală, nu știu dacă va fi, probabil că va fi, că na, Qashqai-ul e, dar momentan nu există Austral cu tracțiune integrală. Și dacă ai versiunea full hybrid, că practic versiunile mild hybrid de 1.3 sunt cu 12V, se numesc Austral mild hybrid, apoi
Versiunea de 48 de V cu motor de 1.2 se numește Mild Hybrid Advanced și Full Hybrid se numește Full Hybrid, însă pe versiunea de top, adică hibridă, cu For Control, vei avea Austral liniuță E cu For Control, Esprit Alpine și Renault. Adică vei avea toate siglele astea pe mașină. Destul de confuz, dar na, măcar să știți cu ce mâncare de pește ne confruntăm. Și n-am zis prețul. Prețul este de 27.000 de euro cu TVA fără rabla, deci 24.000 cu rabla, că toate sunt Mild Hybrid și versiunea asta este undeva la 38.000 cu TVA fără rabla, deci 35.000 de euro cu rabla, care, să fim sinceri, e un preț ok pentru o mașină bine echipată cu 160 de cai. Acum, na, că n-or fi versiuni mai ieftine de la alți producători, asta e altă chestie, dar mașina chiar a făcut un progres vizibil față de Kadjar. Și tot m-am luat cu altele și nu v-am povestit și n-am lămurit ce vreau să lămurim. La For Control, da? Despre asta vorbim, despre For Control. For Control-ul acum se numește For Control Advanced și acum roțile de spate virează până la 5 grade. Deci mai mult decât înainte și reduce diametrul de bracaj de la 11,2 metri, care e un diametru bun pentru o mașină din clasa asta, la 10,1 metri, care e diametrul de mașină mult mai mică. Abia aștept să conduc un Austral cu For Control, pentru că talismanul cu For Control nu se simțea foarte natural. Vira bine, dar nu se simțea natural. Ăsta virează mai mult. Sunt curios cum se simte, mai ales că Australul are o direcție similară cu Meganul electric, adică e foarte rapidă și destul de precisă, similară cu direcția de pe Ferrari California. Deci ar trebui să fie diferit. Bun, hai să trecem la uși, dar am vrut să vă arăt că mașina încă mai face bip-bip cum făceau vechile modelele Renault, nu face blub cum face Meganul electric când te depărtezi de mașină. Ok, hai, ne apropiem de mașină, oglinzile se deschid, deschidem ușa, ușa acoperă pragurile, avem praguri cu Alpine și evident Renault-ul, tableta Renault care face Renault și la Esprit Alpine avem și emblema de Alpine acolo, frumos. Hai să vedem cum se aude o mașină făcută în Spania. Bam! Bam, ok, se aude bine, se aude cam ca orice Renault. Și hai să vedem, material moale, lumini ambientale, vom vorbi despre ele la interior, plastic care imită metalul, avem aici mâneri de plastic negru la Esprit Alpine, Alcantara, cusături albastre, imitație de piele, buzunare mari, necapitonate și buzunarul ăsta prin care poți să bagi mâna. Ia să vedem. Avem protecție sau nu avem? Opa! Avem geam antiprost, ok. Asta este de bine și oglinzile care sunt rabatabile electric și cu blind spot în ele. Mașina asta are un total de 32 de sisteme de asistență pe care le poți configura în diverse pachete, exact cum este și la Meganul electric. Ok, mergem în spate și acum hai să vedem. Da, privacy glass, aceleași materiale, mai puțin materiale dure aici sus, au mai făcut un pic de cost cutting, în rest la fel. Buzunare destul de încăpătoare în spate, însă tot așa necapitonate. Aceeași chestie, bagi mâna prin mâner și avem impuls și în spate. Ia să vedem, avem protecție și în spate. Avem și protecție în spate. Nu mai avem praguri cu Alpine în spate, dar aia e norocul nostru. Și era să uit, avem child lock pe buton, pentru că e foarte greu să iei cheia aia tip să pun din buzunar și să desfaci cheia normală din ea, e o bătaie de cap. Așa că au pus cel mai bine, au pus child lock din buton. Bun, ne apropiem de mașină. Ia să vedem. Avem buzunarele pline, avem hâț sau cazacioc. Te duci sub ea. Merge. Dar cred că se sperie la început să nu te lovească. Cred că trebuie să te depărtezi un pic de ea. Bun, evident avem portbagaje electric, se poate deschide din buton dinăuntru, din cheie sau de aici. Mă rog, se poate închide pentru că, dar se poate și deschide, să vă arăt. Pentru că odată ce apeși aici, îl oprești aici, are o săgeată în sus și o săgeată în jos. Unele au o săgeată doar în jos sau doar în sus, ceea ce înseamnă că nu poți decât să... Nu, doar în jos. Nu poți decât să le închizi. Adică mai apeși încă o dată și ea se duce în sus. Mai apeși o dată, se duce în jos. La alea care au doar săgeată în jos, ele se duc doar în jos, indiferent de ce le-ai face. Deci avem portbagaj electric cu protecție? Avem și cu protecție, da. Bun, bravo Renault.
Hai să vedem portbagajul. Dacă aveți versiunile mild hybrid, aveți 500 de litri volum. Dacă aveți versiunile full hybrid, 430 de litri volum. Însă volumul poate crește până la 575 de litri pentru că bancheta spate este pe șine și am stricat surpriza cu bancheta spate. Însă 500 de litri, priză de 12, mâner pentru rabatare, lumina acolo. Hai să rabatăm bancheta acum, dacă tot. Pac, cade imediat, dar podeaua nu este plană, nu știu dacă se vede pe cameră. Un spațiu de depozitare acolo, un spațiu de depozitare aici, o podea falsă aici, unde poți să spui diverse obiecte, inclusiv kitul de pană, sau pentru 120 de euro în plus primești o roată de rezervă de dimensiuni reduse. Problema apare atunci când vrei să rabatezi bancheta la loc, pentru că cei de la Renault n-au mai pus un lăcaș pentru centură. Apropo, centurile Esprit Alpine au două dungi albastre și trebuie să tragi de centură înainte, da? Înainte să o rabatezi. Însă, partea amuzantă este că avem spătar reglabil și, după cum am spus, avem banchetă pe șine, ceea ce mărește sau scade volumul portbagajului. Plus isofixuri pe care le avem aici, acoperite de niște căpăcele pe care nu le vei pierde niciodată. Apoi, două suporturi de pahare și aceeași tapiserie precum în față. Două plase aici, două prize USB-C, două guri de ventilație, mâner cu cârlig și luminile se află aici în lateral și sunt de fapt cu senzor de proximitate, nu sunt cu touch, o să vă arăt sus. Și cam asta este bancheta spate, o să revenim cu spațiu puțin mai târziu. Bun, testul cu mingea de tenis, scaunele Esprit Alpine, care sunt scaunele sport cum ar veni. Ia să vedem, le dăm drumul, bam, și mingea a ricoșat ceva, ceea ce înseamnă că ele nu sunt cele mai moi scaune de pe pământ, dar nu sunt nici scaune scoică, rigide, astfel încât să te deranjeze la drum lung. Bun, hai să vedem scaunele. Scaunele sunt așa, un pic de piele, un pic de alcantara, cusături roșii, material textil care imită fibra de carbon, inscripția Alpin pe tetieră, tetiera care este reglabilă, ia să vedem, da, este reglabilă doar în sus. Centurile sunt aceleași cu două dungi albastre, ele sunt electrice cu memorie, o singură memorie pe profil, adică tu poți să ai mai multe profiluri și o singură memorie per profil. Încălzite și cu masaj, deci acestea sunt scaunele de la Esprit Alpine. Ia să vedem un pic confortul lor. Să știți că ele sunt destul de confortabile, destul de late, dar pernuțele sunt destul de depărtate, adică au loc persoanele voluminoase. Susținerea laterală este în general bună, însă ce am observat, au foarte mult suport lombar chiar și în cea mai joasă poziție. Dacă vrei super mult suport lombar, poți avea, dar în rest ele sunt scaune bune. Nu au șezutul prea lung, cum se întâmplă la produsele grupului VAG. Sunt niște scaune ok. Pe lângă sistemele de asistență, unul din motivele pentru care mașina asta a luat 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP este acest airbag. Este un airbag central ca tu să nu te lovești cu pasagerul la un impact lateral, adică să nu vă loviți capetele unul de celălalt. Da? Airbagul central se pune pe din ce în ce mai multe mașini. Austral, 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP, garanție 3 ani cu limită de kilometri cam 100.000 de kilometri, 3 ani pentru vopsea, 6 ani anticoroziune, 2 ani pentru piese și manoperă. Bun, surpriză, amortizoare, surpriză, antifonare, surpriză, vopsea mai peste tot, surprize plăcute la Renault Austral. Acum, există 3 tipuri de motorizări pe mașinuța asta. Există așa, mild hybridul normal pe 12 V, 1.3 TCE cu 140 sau 158 de cai putere. Varianta pe care o avem noi este cea de 158 de cai putere, revenim la ea imediat. Există o versiune mild hybrid pe 48 de volți cu motorul de 1.2, motorul nou, tot așa, 1, 2, 3 cilindri turbo cu 130 de cai putere. Și pe baza aceluiași motor s-a făcut și versiunea full hybrid, dar pe 400 de volți. Interesant este că arcana și cu restul sunt făcute pe 240 de volți, pe când asta e făcut pe 400 de volți, deci este alt sistem. Ei, cu 200 de cai putere, motorizarea aceasta va fi introdusă și pe Dacia Bigster. Bigster, abia aștept să conduc cu o Dacia Bigster. Acum, noi avem motorul celebrul deja Renault H5 HT sau Nissan HR13 DDT sau Mercedes-Benz M282, adică 1.3 TCE-ul, săracul, mild hybridizat, din aluminiu, da, cu lanț pe viață, cu 16 valve, distribuție variabilă, pompă de ulei variabilă, frânare regenerativă pentru modelele mild hybrid și dacă ai acest motor pe un model Mercedes-Benz, ai și dezactivare de cilindri, că pe Renault nu ai așa ceva.
Da? Și avem un sistem mild hybrid P cu rea de 12V, o baterie de 0,15 kWh, care e o baterie mică pentru un model mild hybrid, dar nici nu trebuie mai mult. Și motorul ăsta îl poți avea cu cutie manuală, da? Sau CVT pe versiunea de 140 de cai putere și pe versiunea de 158 doar CVT Xtronic-ul de la Nissan. Și astfel avem așa: 158 de cai putere, undeva sus între 5250 și 5500 de rotații pe minut, 270 Nm între 1800 și 3750 de rotații pe minut. Apropo, pentru 10 Nm și 18 cai în plus nu merită versiunea asta, adică eu o recomand pe aia de 140 de cai putere, pentru că performanțele sunt aproape identice, 9,7 secunde până la 100 versus 10,7 secunde până la 100. Opțiune de cutie este, momentan nu poți să-ți iei 140 de cai cu CVT, dar o să vină și la noi. Și toate versiunile de Austral, indiferent că e 130, 140, 158 de cai putere sau 200 de cai putere, toate sunt limitate electronic la 175 de km pe oră. Asta cântărește 1535 de kg la gol și aia de 140 de cai e mai ușoară cu vreo 90 de kg. Deci, sincer, dacă poți să-ți iei CVT pe 140 de cai putere, nu merită să o iei pe asta, decât dacă vrei Esprit Alpin. Dacă vrei Esprit Alpin la noi în țară, trebuie să-ți iei varianta asta de 158 de cai putere. De ce spun că nu merită? Pentru că diferența, da, este de o secundă până la 100 de km pe oră, 9,7, 10,7. Răspunsul la pedală este bun, mild hybrid sunt toate, deci ai kick-ul ăla electric, 10 Nm, deci efectiv nu merită motorizarea de 160 de cai putere, repet, decât dacă vrei Esprit Alpin. Cred că astăzi vom sta cu motorul pornit, că e foarte, foarte frig. Însă, ce e interesant este că dacă vrei să o pornești pe Eco, mașina pornește pe confort oricum. Noi avem acum contactul pus și dacă ai contactul pus, scaunele încălzite și volanul încălzit nu merg, trebuie să pornești mașina. Noi suntem pe Eco, o pornim și mașina pornește automat pe confort. Indiferent pe ce mod vrei tu să o pornești, ea pornește pe confort. Da? Și abia apoi poți să te folosești de scaune încălzite, volan încălzit. Uneori merge parbrizul încălzit doar cu contactul. Și acum hai să vă arăt o chestie interesantă. Ok Google, switch to sport mode. Okay, setting the car to the sport driving mode. Deci merge prin comandă vocală să schimbi modul de rulare. Apropo, dacă vrei să intri în mașină, te duci la scaune și dacă a stat cineva mai înalt înaintea ta, te duci la refacere și îți reface poziția de condus. Foarte tare. Pentru cei care v-ați plâns că Nelu Ciocănelu poate să distrugă mașinile, nu poate, pentru că el are o margine aici foarte, foarte netedă, adică n-ai în ce să dai. Hai să vedem materialele. Material moale, alcantara, evident în chestii lucioase nu dăm. Tare aici, tare acolo, moale aici, de fapt nu e. E moale, dar tare, cam așa, e un înveliș din ăsta care te minte. Tare aici, în piano black nu o să dăm. În cotieră tam-tam moale, aici mai tare, deci e un contrast aici între acestea două. Aici așa și pe ușă ați văzut că da, sunt tare aici și sunt moi aici. Deci cam așa sunt materialele în interiorul lui Renault Arcana. Mulțumim Nelu Ciocănelu. Bun, hai să vedem repede jur ce avem aici. Sistemul de menținere a benzii, deci nu e lane keep assist, e lane centering, SPO, portbagaj, luminozitate, frână de parcare și auto hold. Și aici mai avem un loc pentru diverse obiecte, de exemplu, dacă îți sufli mucii aici, pui șervețelele. Și cam acesta este volănașul, volănescu, cum zice Dorian Popa, nici rotund, nici pătrat. La Esprit Alpin avem cusăturile astea în culorile Franței, ba chiar pe scaune avem stegulețul Franței, padelele aici, farurile cu toate comenzile plus semnalizări, farză lungă automată avem aici. Ok, schimbătorul îl avem aici ca la Megane electric și ca la modelele Mercedes. Aici avem ștergătoarele, aici avem comenzile audio și dacă vrei să dai pe mute, eu n-am știu chestia asta, apeși pe ambele butoane în același timp. În rest, ca la orice Renault, comenzile acestea. Multisense, sistemul de moduri de rulare, schimbi aici, Eco, Sport, Perso, personalizabil, adică Perso. Și dacă alegi pachetul Extended Grip, primești și modul de All Road sau Snow.
deci mai moduri de rulare. Interesant este că luminile ambientale se schimbă cu fiecare mod, poți tu să pui ce lumină vrei tu pe ce mod vrei tu, însă dacă schimbi modul de rulare și luminița din multisens se schimbă. Aici avem comenzile pentru tempomat, limitator, tempomat, viteză legală, distanță, oprit, resume și set. Foarte simplu și ușor de utilizat, însă dacă vrei și lane centering trebuie să apeși să activezi butonul de aici. Apoi telefon, butonul de favorite, eu l-am trecut pentru camerele 360 de grade care au o rezoluție bună. Avem și parcare automată, o să vă arăt și chestia asta. Deci butonul ăsta este sfânt, poți să spui masaj, poți să spui camerele 360 de grade. Ai butonul de view pentru tabloul de bord, îl arătăm imediat, și aici avem butoanele pentru tabloul de bord, meniul acesta, dar o să le arătăm imediat. Hai să ne băgăm și un pic jos. Nu poți să deschizi capota dacă ai ușa șoferului închisă și atunci ce te faci la un service? De fapt, la un service trebuie să întâi ridici capota, după aia bagi mașina pe rampă. Apoi, pedalier din aluminiu la Esprit Alpin. Bun, hai să vorbim un pic despre sistemul de climatizare. Îmi place că avem butoane fizice. Asta este un lucru bun, mereu binevenit, și mai avem aici câteva scurtături. Dar, de exemplu, nu poți să dai de temperatură de aici sau de ventilator, trebuie să dai de pe butonul fizic, ceea ce este ok. Cei de la Renault spun că sistemul de climatizare a primit un sistem destul de inovativ care nu contează cum mergi, pe coasting, pe nu coasting, pe benzină, cu contactul pus, whatever, cu start-stop-ul activat, sistemul de aer condiționat și climatizare să funcționeze la fel de fiecare dată, da? Adică indiferent în ce mod ești, el să fie la fel de eficient. Doar că scaunele și volanul încălzit nu merg dacă stai cu contactul pus la mașină. Interesant. În stânga avem butonul de start și de start-stop. Butonul de start e la fel ca la Meganul electric și evident Meganul electric nu are start-stop. Și acum hai să continuăm. Avem două USB-C-uri, priză de 12V, două suporturi de pahare cu bază cauciucată, bună pentru diverse obiecte, și îmi place că nu o să-ți sară băutura aici, că e destul de adâncă această consolă care este numită de Renault separator între șofer și pasager. Apoi avem aici un mâner de sprijin ca să stai ca la naveta spațială, ca la avion, cum vrei tu, manșon, cum vrei să-l numești. Ideea este că e foarte relaxant să stai cu mâna aici, și aici avem wireless charging pentru telefon. Însă, surpriză, acest mâner este și o răzătoare de varză care mai ascunde aici un spațiu de depozitare. Nu că n-ai avea o cotieră normală cu spațiu suficient, dar uite că acest separator are mai multe funcții. Sincer vă spun, nu contează dacă ești înalt sau scund, îți găsești poziția ideală și tu stai cu mâna, uite așa stai, odihnit. Deci îmi place asta, îmi place. Mai avem aici două guri de ventilație orizontale, că celelalte sunt verticale, și un torpedou amortizat, capitonat și iluminat. Dacă mai era și refrigerat, atunci aveam toate aturile. Dar foarte bine Renault, îmi place, un torpedou cu de toate. Continuăm, centurile sunt reglabile pe înălțime. Atenție, trebuie să-ți atingă clavicula. Dacă e prea jos, te zgârie, dacă e prea sus, risci să aluneci printre centură. Mâner la șofer, dar și la toate ușile. Da, avem celebrul parasolar cu lumină. Avem aici luminile care sunt cu senzor de proximitate, nu trebuie să-l atingi, e cu senzor de proximitate. Aici suport de ochelari și oglindă pentru copii, așa se numește. Și o oglindă normală, nu este o oglindă cu cameră cum este la Renault Megane E-Tech electric. Și plafonul negru la, uite, se simte destul de bine, la varianta asta Esprit Alpin. În funcție de versiune poți avea și lemn la Renault Austral, însă nu asta vreau să vă arăt. Uitați-vă la chestia asta, da? Deci dau pe oglinda din stânga, sunt în marșarier și coboară oglinda ca să am vizibilitate mai bună. Acum, dacă apăs pe dreapta, stânga se dezactivează și se activează oglinda din dreapta și coboară aceasta. Însă nu le poți avea pe amândouă în același timp. Trebuie să îți alegi stânga sau dreapta și merge doar în marșarier chestia asta. Și dacă vrei să reglezi oglinda în poziția sa joasă, poți să faci asta. O reglezi și în momentul în care revine la poziția ta. Deci ai două poziții la oglindă, una pentru mers normal, una pentru marșarier, la fiecare oglindă în parte. Am ajuns la tabloul de bord și la sistemul de infotainment, care fac parte din același sistem. Se numește OpenR.
și îmbracă șoferul cumva. Tabloul de bord este standard, 12,3 inch, sistemul de infotainment în versiunea de bază are 9 inch, aici are 12 inch, același sistem cu Android 10, de asta merge OK Google. Și când am zis Hey Google, s-a oprit camera, pentru că e conectat telefonul ăsta cu care filmezi fix la Apple CarPlay. Ce șmecherie, nu poți să ai Hey Google, nu poți să-l ai cu Apple CarPlay și în același timp să și filmezi. Foarte tare, e bine de știut, e foarte, foarte bine de știut. Și acum hai să vedem tabloul de bord. Deci poți avea navigație, poți avea sistemele de asistență, poți avea mai nimic și poți avea ceasuri. Și dacă schimbăm modul, trecem pe sport, avem ceasurile sport, da, nu de la Megane Electric, ci alte ceasuri sport diferite în funcție de fiecare versiune. Ce trebuie să țineți minte este că lumina pe care o vedeți în bord este sincronizată cu lumina ambientală, ceea ce înseamnă că dacă tu spui roz bonbon, o să ai roz bonbon și o să arătăm un pic mai încolo cum poți să spui roz bonbon pe Renault Austral. Ecranul răspunde bine, e foarte ok și dacă dai de acest buton de aici, poți să modifici și meniul. Consumul poate părea mare, dar mașina stă de 4-5 ore cu motorul pornit în continuu. Consumul mediu a fost așa: 8,4 în București, în aglomerația împuțită din București, și undeva la 6 în afară. Da? Și pe autostradă undeva la 7 și un pic consumă. Turometru, apropo, cutia asta face coasting, deci la un moment dat se va opri motorul și la 100 la oră. Cutie CVT cu coasting, melodia, monitorul eco, distanță și cu câți kilometri are mașina, etc. Și acesta este tabloul de bord. Însă mai e ceva de arătat. Dacă te duci la navigație și tu ești pe Apple CarPlay și selectezi pe Waze o destinație, ecranul ăsta cu navigația cu Google Maps a mașinii dispare cu totul. Dispare pentru că ai deja destinația setată pe Waze sau pe Google Maps, pe Apple CarPlay sau Android Auto și nu ai pe navigația sa. Ca să nu fii confuz, dispare cu totul Google Maps din tabloul de bord. Bun, și acesta este sistemul de infotainment. Hai să vedem. Avem aici notificări, Wi-Fi, poți să închizi datele de telefon și mașină, să n-aibă internet de la tine, poți să închizi Bluetooth-ul, poți să închizi tot ce vrei. Da? Ok. Și acum avem Google Maps-ul cu câteva scurtături, merge foarte bine, poți să-l folosești fără nicio problemă, dar poți să-ți downloadezi și Waze și o să vă arăt imediat cum să-ți downloadezi Waze. Apoi, asistentul Google sau melodia avem aici. Media, de unde poți să ai surse media: Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, podcast, radio, Spotify, USB, știri. Apple CarPlay, Android Auto merge foarte bine. Eu n-am nicio aplicație de navigație pe acest telefon pentru că telefonul meu principal e SE-ul. Da, e ăsta micul de acolo, pe ăla îl țin de obicei, deci nu pot să vă arăt cum se vede harta. Da, Apple CarPlay se vede foarte bine, rezoluția bună, răspunde bine și așa mai departe. Apropo, sistemul audio Arcamis parcă se numește, cel de bază, opțional Harman Kardon. Nu știu dacă avem Harman Kardon pe Tecno, dar pe Iconic s-ar putea să avem. Ăsta este Tecno Esprit Alpine, poți să iei Iconic, pe Iconic sigur poți să iei Harman Kardon, se aude bestial, cel puțin așa s-a auzit pe Meganeul E-Tech. Apoi, aplicații: manual, Android Auto, Apple CarPlay, dispozitive, Google Play Store și poți să-ți downloadezi de aici Waze, L'Equipe for Renault, aplicații, tot felul de aplicații le poți downloada exact ca pe telefonul tău cu Android sau iPhone, depinde ce telefon ai. Dacă vrei să mergi înapoi în spate, mai dai încă o dată așa: Google Assistant, Google Maps, podcast, calendar, setări, Spotify, telefon, știri. Și poți să-ți downloadezi YouTube Music și o grămadă de alte aplicații, să spui conturile tale și să nu mai folosești Apple CarPlay sau Android Auto, deși nu văd un motiv pentru care n-ai face chestia asta, că Apple CarPlay și Android Auto sunt destul de utile, dar pe de altă parte și sistemul ăsta e util, că e full Android. Acum depinde doar de tine ce vrei să folosești. Și ajungem la aplicația asta de car. Ce avem aici? Multisense, Eco. Și dacă te duci pe Eco Sport sau whatever, poți să le configurezi pe fiecare. Și te duci așa: motor Eco, da, la sport ai motor sport și așa mai departe. Efort la schimbarea direcției, da, calitate redusă, mediu și acut, da. Mie îmi place să fie soft. Dinamica vehiculului, confort normal, sport. Eu mi-am trecut pe Eco să fie confortabilă mașina. Viața la bord, lumina ambientală personal, da, luminozitate 100% și climatizare Eco. Și dacă te duci la lumina ambientală, la orice mod poți să faci asta. Ui! Și uitați-vă, deci doamne, e genială chestia asta. Deci m-a jucat toată ziua.
toată ziua. Și uitați-vă la mașinuța de acolo și uitați-vă la multisens. Deci chestia asta jur că creează dependență. Creează dependență, nu mai pot. Bine, hai să ne potolim. Îi dăm un rost bonbon, că eu asta vreau, rost bonbon. Ieșim de aici și mergem la camere 360 de grade pe care le-ați văzut mai devreme. Mergem la parcare automată pe care o să o testăm la proba de condus. Scaune. Apropo, dacă mașina simte ceva, îți mai arată acolo un mic meniu. Deci treci pe lângă un copăcel, un câine, un om și se aprinde aici o cameră de bord. Foarte tare. Masaj, putem avea dinamic, ajutor, acces facil la scaun dacă ești din mașină. Pasagerul are aceeași chestie cu feedback-ul vizual. Feedback-ul vizual e simplu. Dacă tu îți modifici scaunul puțin, îți apare aici un feedback vizual. Ca să vezi ce se întâmplă cu scaunul, să vezi dacă ai atins butonul care trebuie. Apoi ne întoarcem și mergem la calitate aer. Da, mergem la calitate aer să vedem purificatorul de aer. Mergem la Driving Eco unde vedem consumul și alte asemenea. Ce scor eco am avut, ce economie am făcut. Deci Driving Eco, aici avem asistență de deplasare, aici avem asistență la parcare, multe sisteme și îmi place că poți să selectezi tot ce vrei. Și la asistență de plasare cam la fel poți să selectezi, deci poți avea o grămadă de setări. Continuăm și mergem la vehicul și avem acces, bine ați venit, adică secvența aia audio internă pe care v-am arătat-o la început, funcție de luminare, curățare parbriz, ștergătorul LED pornit în marșalier, chestii de genul ăsta generale. Volum sonor, indicator viraj, butonul de favorite pe volan, ce să pui pe el, exact ce v-am spus mai devreme, widgeturile dacă vrei să le editezi, eu nu vreau să editez momentan, presiunea în pneuri, nu în prieteni și actualizare. Și cam acesta este sistemul de infotainment de la Renault. Și mai avem evident setările care sunt exact setări de Android. Cine are telefon cu Android știe chestiile astea: sunet, unități, rețea și internet, Bluetooth, locație, aplicații, notificări, dată, oră, stocare. Ia câți giga avem. Câți giga avem? Hai, se calculează. Avem cam 35 de giga. Așa, sistem Android 10, Google și așa mai departe. Însă hai să vă arăt o chestie. Dacă tu ai o melodie pe Apple CarPlay, da? Și te duci la media și vrei să selectezi, sau la sunet, uite, te duci la setări, că poate nu mă credeți, mergem la setări, mergem la sunet și nu poți să selectezi egalizatorul. Cum intri în egalizator? Este simplu. Eu va trebui să dau pe mute și apropo, volumul se controlează și de aici, da? Dar și de pe butoanele de pe volan. Dar multă lume nu știe că sliderul ăsta e de fapt un slider. Da? Deci poți să selectezi volumul. Că lumea crede că e doar așa. Nu, ai și așa. Te duci la sunet. Unde e egalizatorul la mașina asta? Și la toate Renault-urile noi și chiar și la alea vechi. Deci pe mute te duci în media și te duci neapărat la radio și în clipa în care ai dat pe radio, automat ți se oprește iar filmarea dacă ai mașina conectată la Apple CarPlay sau Android Auto. Și abia aici, doar la radio, te poți duce ori la setări au radio sau la setări audio. Natural, Lounge, Live, Club și aici la sunet ai egalizatorul, control tonalitate și așa mai departe. Deci, țineți minte, egalizatorul se reglează doar pe radio la noile Renault-uri. Cam acesta a fost sistemul de infotainment de la Renault Austral. Pe Austral mai poți să pui și un head-up display de 9,3 inch dacă vrei și volanul are și Alcantara pe el la Esprit Alpine, care se simte foarte bine. Două chestii pe care am uitat să le zic pentru că a plouat. Avem un scut de protecție motor de oțel. Nu e orice tablă, e de oțel. Dacă vrei să te duci cu ea în off-road cu tracțiune față. Și mai avem aici în spate, unde este bateria, un compartiment de acces la baterie prin care pompierii pot vedea un cod QR, îl scanează cu telefonul și văd după aceea unde să taie ca să împiedice vreun incendiu de la baterie. Și Renault a mai implementat o chestie de siguranță pentru bateria de 12V. Dacă tu mergi doar cu accesoriile, sau mă rog, stai în mașină cu accesoriile, asculți muzică, după un timp se dezactivează luminile ambientale și luminile astea de sus, luminile de citire, și nu le mai poți activa decât dacă pornești iar contactul. Asta este un sistem ca să poți să stai în mașină, să asculți muzică, dar în același timp să nu omori bateria de 12V cu totul. Bancheta în spate v-am arătat-o, dar am zis că vă arăt și confortul. Hai să vedem. Bancheta este ok ca și reglaj, de aia dacă o lăsăm mai pe spate, oare suntem mai confortabili?
Problema este că mașina fiind nouă, chestia asta nu poți să o desfaci așa ușor. Gata. Stai ceva mai confortabil. Tot ai multă susținere lombară, chiar și în spate. Scaunele nu sunt confortabile, nu sunt inconfortabile, Doamne ferește. Sunt ok, doar că ai mult reglaj, mult suport lombar aici. Spațiu, hai să vedem. La cap avem și scaunul șoferului este pus într-o poziție în care eu nu ajung la pedale. Deci eu mă întind și nu ajung la pedale. Și tot ai loc foarte mult. Cei de la Renault s-au lăudat cu faptul că aceasta ar fi mașina cu cel mai mult spațiu din această clasă. Nu știu dacă chiar așa este, dar într-adevăr spațiul în Austral este imens. Și mai avem și cotiera pe care v-am arătat-o. Dacă vrei să stai pe locul din mijloc, ai aici un tunel destul de lat și nu foarte înalt, dar cred că se poate sta fără probleme. Poți să stai fără probleme în centru. Bun, acum hai să testăm parcarea automată, să vedem cât de simplu este. Vrem să parcăm, cum vrem să parcăm? Uite așa, vrem să parcăm, da? Să căutăm un loc, conduceți înainte. Conducem înainte. Conducem înainte. Așa, stop. Opriți, cuplați, marș arier. Uhu! Și acum dați drumul la frână. Ok. Deci sistemul este pe bază de altă mașină, nu este pe bază de semne de circulație. Nu îți parchează în funcție de semnele de pe jos. Să vedem cât de ușor parchează. Da, n-am nicio mână. Opriți-vă și mențineți pedala de frână apăsată. Cuplați teapta de înaintare. Conduceți înainte. A, eu trebuie să conduc. Așa. Conducem înainte. Opriți-vă și mențineți pedala de frână. Și săgeata îți spune cât trebuie să mergi. Marș arier. Hai că am o corsă acolo. Hai mă, nu virezi. Acum virează. Și stop, cuplați steapta de înaintare. Așa. Acum ați-o în dreaptă. Opriți-vă și mențineți pedala de frână apăsată. Marș arier. Așa. Și mă duce pe manevră finalizată. Eu pot să ies, dar m-am băgat un pic pe pământ. Manevră finalizată. Înțeleg ce face. Ține cont de mașina din lateral, nu ține cont neapărat de locurile de parcare. Mașina nu e neapărat centrată. Da. Dar per total a fost ok. Și nu trebuie să uităm că această cameră de marș arier se mișcă odată ce tu virezi. Da? Cum se întâmplă la câteva alte mașini noi, pentru vizibilitate sporită. Da? Bun, hai să vedem cum se conduce noul Renault Austral în varianta Mild Hybrid. Ia să vedem. Pornim, hai să-i facem un start ca lumea. Trecem pe sport. Ia să vedem. Pornim motorul. Hai. Un 0-100. E CVT din ăla de imită treptele, știi? 94, 99, 100, 104. Gata. Ăsta a fost. Ia să vedem răspunsul. E bun pe sport. Dar hai un pic să vorbim despre modul. O trecem pe Eco și vorbim așa un pic despre mașină în sine. Poziția la volan înaltă, îți găsești poziția la volan ok. Eu v-am mai spus, mult suport lombar, eu am niște probleme cu spatele. Mie nu-mi place, altora le place. În rest e ok. Oglinzile puteau fi un pic mai mari, vizibilitatea în general bună. Aici, în zona asta, oglindă, montant, suport pentru oglindă. Aici s-ar putea să mai ai niște probleme, exact ca la Meganul E-Tech electric. Mașina astea seamănă foarte mult. Scaunele sunt mai confortabile în Megan, buzunarele sunt capitonate în Megan, camera de marș arier
De fapt, oglinda poate fi și cameră în Megane. Pe de altă parte, Megane nu are spațiu mașinii astea, nu are confortul mașinii astea. Cam acestea ar fi principalele diferențe. Dar, per total, ambianță similară. Și cu luminile ambientale, și cu sistemul de infotainment, și cu tot. Evident, doar că în asta stai mai sus. Jante pe 20 am avut pe amândouă. Asta e un pic mai confortabilă. Și acum suntem pe Eco. Ia stai să ducem pe cadrane, că vreau să vedem când face mașina coasting. Ia să vedem. La 65 la oră, dacă îi dăm, uite, acum am intrat în modul de coasting și motorul s-a oprit. La 63 la oră s-a oprit. Am prins și pe la 100 la oră că se oprește motorul. Motorul intră în coasting și uitați-vă, filmează asta. A pornit motorul din nou. În momentul în care motorul este oprit, scaunele și volanul încălzit se dezactivează. Ia să mai facem o dată șmecheria. Suntem și acum suntem în modul de regenerare. Nu suntem în modul în frână de motor regenerare, nu suntem în coasting. Ia stai să vedem. Hai să o lăsăm așa. Ideea e că mașina știe în funcție de poziția pe GPS dacă e deal, vale și așa mai departe, dacă ai nevoie de frână de motor sau nu, și face coasting în funcție de asta. Gata. Uite, mașina are motorul oprit, suntem pe funcție de coasting, sau dezactivat scaunele și volanul încălzit. Foarte mișto chestia asta. Bine, motorul evident va porni destul de repede. Simte că se apropie o intersecție și ai nevoie de frână de motor. A pornit motorul, ține la 900 de rotații pe minut motorul, astfel încât să ai și un pic de regenerare. Acum iar s-a oprit. Interesant. Iar s-a oprit, iar s-au dezactivat scaunele și volanul încălzite. Tare. Așa. Acum, hai să vedem ce e avantajos la mașina asta. Este exact ca la Megane-ul. Apropo, cheia rămăsese aici sus. Este faptul că volanul se mișcă foarte ușor și direcția este foarte rapidă. Deci asta o face în oraș una dintre cele mai plăcute la condus mașini. Dacă mergem aici, de fapt nu, mergem la multisens, trecem pe sport, mergem la configurați, efort la schimbare direcție este acut, adică e cel mai sport, totul, motor, dinamica vehiculului, totul este sport. Hai să vedem cum e mașina pe sport. Avem și acele schimbate și lumina ambientală schimbată și cutia se duce pe la 3-4 mii și îți dă impresia că schimbă. În modul manual ai undeva la 7 trepte simulate din cutia asta CVT, da? Uite, dar volanul e mult prea dur în perioada asta, în modul ăsta. Ia să vedem. Te duci, mașina stă, ruliul a fost bine optimizat, la fel ca la Megane-ul electric, și mașina este destul de dinamică, nu este deloc inconfortabilă pe modul sport. Bine, nu avem amortizoare adaptive, dar uite, îi dăm accelerație, 4000 și ceva, și îți dă senzația că ar schimba treapta. Și simulează efectul unei cutii cu trepte, dar ea nu are. Dacă totuși vrei să o simulezi, ce trebuie să faci? Uite, hopa, de 3, de 4, dai din padele, dacă chiar vrei așa ceva. Uite, 5, a 4, 2300, a 3-a, și să vedem dacă se comportă ca un CVT sau ca o cutie cu trepte. Se comportă ca o cutie cu trepte, ia să vedem cum schimbă. Schimbă ca un CVT mai răsărit, așa, ca o cutie cu convertizor de cuplu, foarte smooth, așa, dar mai lentă puțin, dacă ai nevoie. Modurile astea și padelele astea sunt bune, sunt utile pentru cei care vor o frână de motor. Că presupun că dacă ești pe sport și pe padele, mașina nu va mai face coasting. Pe când dacă ești pe automat, dacă ții apăsat, te duce din D4 în M4. Deci uite, te duci așa, mai ții apăsat, acum te duce în M4 și acum nu mai schimbi tu deloc. Adică nu mai schimbă ea deloc. Tu te ocupi doar de schimbare, nu mai trece ea pe drive singură. Și dacă ții apăsat din nou, și s-a aprins și cornering-ul, static. Și dacă acum ții apăsat din nou, ajungi iar pe drive. Ce trebuie să ții minte este că mașina asta nu este una sport de performanță, dar uite, o treci în modul confort, ai efort redus la direcție, suspensia,
pe dâmburi e ok. Mașina se simte fermă, dar nu se simte rigidă, nu e inconfortabilă, are jantele astea mari. Dacă ți iei versiunea de bază cu 17 inch, vei avea o super mașină confortabilă. Nu pare că dă în dâmburi și după aia reacționează, pare că se urcă pe ele cumva. Interesant. Ei, ce trebuie să ții minte este că în modul confort sau în modul eco, chiar dacă răspunsul la pedală este diminuat față de modul sport, având aportul ăsta electric, răspunsul la pedală este bun și niciodată nu vei avea probleme cu genul ăsta de depășiri. Poți să-i dai și un pic de kickdown dacă vrei și mașina are putere, are resurse să accelereze. Dar cel mai interesant este modul cum merge direcția asta. Evident, dacă vei solicita roțile față, mașina are tendința asta de subvirare. Sunt curios cum este cu for control, că nu avem for control aici. Dar uite, suntem 1600 de turații, îi dăm un pic de accelerație și mașina se duce, accelerează, adică are resurse. Iar în oraș, a intrat start-stop-ul, da? Având start-stop și fiind mild hybrid și fiind și o cutie CVT, fiți atenți aici. Iei piciorul de pe frână, a intrat auto hold-ul, că e activat, dar în momentul în care vrei să, a prioritizat confortul termic și a pornit motorul. Dacă vrei să pleci de pe loc, pleacă instant. Nu mai trebuie să aștepți nici pornirea motorului, nici decuplarea autoholdului, nici să intre vreo turbină, în momentul în care ai apăsat pe pedală, mașina a plecat. Are un răspuns foarte bun. Are un răspuns demențial. Într-adevăr, cu jantele astea de 20 de inch pe Esprit Alpine, uneori mai simți denivelările, te mai zguduie puțin. Dar asta e clar de la jante, la fel cum e și la Hyundai Ioniq 5. În rest, mașina merge brici. E interesantă și lumea se plânge de CVT-urile astea, că ar fi zgomotoase. Ia fiți atenți aici, mergi pe confort sau pe eco, accelerezi un pic, te duce în 3000. Se aude motorul cumva? Se aude? Nu. Ea urcă 3000 și am zis eu. Știi? Nu ce un limitator. Nu face ca o mașină de Formula 1 în călduri. Se duce în 3000 și tu nu auzi. Motorul e destul de silențios și a fost silențios cam pe toate mașinile pe care a fost pus. Culmea, doar pe Mercedes mi s-a părut zgomotos. Uite, accelerezi la ieșire din viraj, te duci tare. Mașina se comportă ca un CVT, păstrează turația constantă, însă după ce o păstrează un pic constantă îți dă senzația că schimbă și mai lasă un pic turația în jos. Are efectul ăsta de simulare al treptelor. Nu știu cât de mulțumitor o fi, dar e clar că nu se mai comportă ca un CVT normal. Se comportă similar cum se comportă CVT-ul pe Logan, Sandero. Deci, per total, mașina merge bine și știe să meargă confortabil și economic. Adică ea vrea să meargă la 1400-1500 de ture și în momentul în care ai nevoie de mai multe resurse, se ducă undeva prin 2000 de ture, acolo unde e cuplu maxim, să mergi. Nu cred că ar fi mari diferențe între asta și aia de 140 de cai putere, cum nu cred că ar fi diferență mare nici între asta de 140 de cai putere și aia de 130 de cai putere pe 48 de volți. Așteptăm full hibridul. Și acum, pentru că mergem pe un drum bine marcat, oricum, fabuloasă rapiditatea direcției, chiar dacă nu ai foarte mult feedback. Și acum hai să facem în felul următor. Și ăsta este un alt avantaj al lui Austral, pe care l-am văzut rar la alți producători. Fiți atenți aici. Punem tempomatul adaptiv, setăm viteza de 70 de km la oră, suntem pe DN și viteza legală e 70 aici, pe porțiunea asta de drum, că suntem între două localități. În momentul ăsta, mașina ține banda singură, virează singură, păstrează distanța singură. Uite, distanța o setăm de aici, să fie distanța minimă. Și fiți atenți aici, mergem, mașina ține banda. Am observat că față de alte sisteme e un pic nehotărâtă. Păstrați mâinile pe volan, da? Apropo, pui odată mâinile și volanul este capacitiv, nu este rezistiv. Asta odată. Și acum o lăsăm, din nou, o lăsăm. Arată mașina și din față în bord. Păstrați mâinile pe volan și la un moment dat, în viața asta, după ce te lasă foarte, foarte puțin așa, s-a dezactivat. Interesant. Ia. Îi dăm resume. Ba nu, încă e. Dar nu mai vede banda că e uit pe jos. Hai, mai încercăm o dată.
Bun, o mai încercăm o dată pentru că nu am mai văzut banda de la alta ploaie, dar hai să sperăm că merge acum. Am arătat frumos cum avem volan capacitiv, nu rezistiv, și acum iar nu mai vede banda de ploaie. Să sperăm că vede banda de ploaie, ține distanța față de mașina din față, banda o vede, distanța o păstrează, motorul s-a oprit, a intrat partea de coasting, păstrați mâinile pe volan, hai, să vadă banda în continuare, să vadă banda în continuare și să vedeți ce se întâmplă în momentul în care nu te mai lasă. Păstrați mâinile pe volan și în momentul ăsta sistemul s-a dezactivat. Acum s-a dezactivat și acum frânează singură și mă zguduie singur, da? Opa, și acum eu trebuie să accelerez ca să vadă că am preluat controlul și ca nu cumva să creadă că eu le frânez celorlalți șoferi în față. Bun, și mai e un detaliu foarte interesant. În momentul în care stai bară la bară și ai tempomatul adaptiv setat, dacă mașina din fața ta se oprește, nu mai trebuie să-i dai tu resume ca să revină la mers, cum se întâmplă la alte sisteme. Nu. Pur și simplu mașina pornește singură. Deci și tempomat adaptiv cu volan capacitiv și stop and go în trafic fără ca tu să mai confirmi plecarea de pe loc, pleacă singură. Și asta arată că avem de-a face cu o mașină de generație nouă. Și aici ne oprim pentru că am lungit oricum episodul foarte mult. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de floteauto.ro. Ne auzim în comentarii. Vă mulțumesc că vă uitați la mine. Nu uitați de grupul de Telegram cu abonații. Ne vedem la un nou episod. Eu vă pup, vă iubesc, vă ador. Mașini cu Luci Popa se încheie.